Ok, hai să fim sinceri. Dacă ai un telefon, un ceas și o pereche de căști wireless, biroul tău arată ca un cuib de șerpi. Dar ce se întâmplă când trebuie să le iei cu tine? Aceasta este stația Rigbo T05. Nu e magie, e doar inginerie. Pachetul e 4 în 1, livrând un total de 30W. Avem fast charge de 15W pe bobina principală, iar prin sticla securizată poți vedea circuitul, un detaliu de design care chiar arată bine. Cu o greutate de doar 200 de grame, e ușor, pliabil, cu ramă din aliaj de aluminiu, se deschide la 180 de grade, transformându-se într-un stand stabil pentru videocalluri. Compatibilitatea e universală, și MagSafe, Android, iOS. Ai nevoie doar de un adaptor de priză de minim 30W pentru a scoate tot sucul din el. Acum, să ne teleportăm în mijlocul haosului de vacanță. Ești pe Via Appia, Roma, bateria telefonului e roșie, ceasul a murit, iar tu încerci disperat să cauți cea mai apropiată trattoria. Ești deja stresat că nu poți comanda pastele preferate. De ce să adaugi și stresul prizei? T05 îți elimină jumătate din problemă. O singură priză, una singură, e tot ce trebuie ca să-ți resuscitezi tot arsenalul tech, simultan. Gata cu vânătoarea de prize și cu lupta cu adaptoarele europene. Rigbo T05. Nu-ți cumpără bilete de avion și nu te învață limbi străine, dar îți organizează gadgeturile oriunde ai fi.